Tati, ăla, hack-ul ce l-au ei e mai deștept decât anti-cheat-ul de la Valve de 4 ori. Își dă update odată la 2 minute, ești prost? Ești copii. What the fuck, coaie? Doamne, un kill ați făcut cu aia. Două pe acolo până la... Bă, mă da, Vezi la car, vezi la car. What the fuck? Să-și compromutăm în liga, mă. Mersi. De la scară. Hai să-i dăm iar pe B, pula aia. Sus, mi-a dat cap. Vai de pula mea. Eu. N-am. Unde? Mam. Vai. Uite pe ăsta cum ține, uite cum ține el site-ul din mijlocul i-am luat drumului, top, bă. Dea un short. Longul, i-am dat hit, i-am dat cap. Mi-a dat el cap, i-am dat 92, 92. 92 ultimul, un hit. Bravo, cu minte inimă. Bă, Mă, marș în pula mea la GTA Vice City, ce ți cauți pe Counter, băga mea pula în măta aia. Prima rundă. Băi, dați-mi flash, că îmi bag pula în lor. Nu era, dat smoke-uri, bag pula în lor. Hai să vă reamintesc, obiectivul jocului e să plantăm bomba, să bubuie, să câștigăm. Nu să faceți kill-uri, bă, frăgarilor. Bă, ce m-am speriat de asta, coaie! Bă, dar puteți să spuneți că vine din spatele mucule, date. What? Cred că o să leșin de foame. Unul pe lung! Bă, ce joacă ăsta, coaie? Bă, joacă Fortnite, mă, dă-te m***! Ce p***a mi-au construit, coaie, să ajungă pe lung? Mi-au polar fără armură pe mine. Și jocul, mă, coaie, ce bine că mi-am dat cuțitul să mă joc, să strag la coaie, dacă primesc cod de jocul ăla, mă joc, îmi bag CSGO. Valo măsii, mă doare. What? Te-am cu AWP? Coaie! Mi-a scăpat cuțit cu aia. Să nu scape mie un pumn în Mai am 13 HP, GG. Unul e pe long. Say goodbye.